oferi informații valoroase despre starea dumneavoastră de sănătate. Un post de buzunar a fost reținut de poliție după ce a furat un portofel din buzunarul unui bătrân. Incidentul a avut loc într-un microbuz de pe ruta 154 din capitală. Fiți serios! Grecia nu e unică. Pot să mă duc și mâine să organizez. Dar societatea noastră este gata să accepte societatea greacă nu e pregătită, dar trebuie adoptată o lege ca să confort și permeabilitatea produselor Laura Mati Verona și bucură-te de un somn sănătos. 63% au spus că lucrurile merg într-o direcție greșită. Consumul exagerat de informații secrete dăunează grav sănătății dumneavoastră. De luni până vineri, de la ora 14. Ei presupun că pe rafturi vor ajunge doar produse necalitative. Chiar că scris acestea mesaje licențioase pe un site de socializare. Administrația și pe pagina noastră de Facebook, acolo unde putem deveni prieteni. Eu sunt Lilu, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc... Mă iertați, pățani, așa de mă urmă așa. De fapt, voi am aveți de lucru, dacă erați vă duceți acasă, da, erați vă nervați pe mine, așa? Давай. Vai, să ești liber? Nu. Dar când te liberezi? Nu știu. Târziu, încerc la băieți. Cum vine ecranele dumneavoastră, dar rămâne pe site. Vasea, poate totuși cu tine montez, că nu am cu cine monta. S-a ocupat, Lena. Bun, și unii sunt ceilalți băieți, ce se întâmplă? S-a concediat 2 zile trecute și a rămas fără. Adică s-au dus, dar în loc nu a venit nimeni. Nu. Și cum să montăm? Cum să lucrăm? Nu știu, și mai trec cu niște director aici. Foarte frumos, foarte bine. Faci lucrez că nu se Aici și eu și să fac. Îmi dau demisia mâine, parcă lucrez la fermă. Și-ți vinovat și pe pagina noastră de Facebook. Ți ajunge la mâncare și la plecare. Морально он... давит? Давит. Он давит морально. Он давит немножко с этим, со временем. Очень мало времени осталось. И мы должны успеть снимать этот фильм. Это же лицензия. Хорошо, подожди. У тебя есть сценарий? Нет. Но... Ты хочешь снимать фильм без сценария? Слушай. Не, слушай, я тебя знаю. Я знаю, что мы когда начинаем, мы из чего-то перерастаем в что-то большее, знаешь, и появляется этот процесс. Это фильм. Ну ты так можешь. Alo. 105B. А, 105. Слушай, это не это вызов. Вызов. Вызов, это не Б. Я всегда говорю «да». А я всем говорю «бы». 105-бы. Это вызов из русского. А С это скинуть. Сбросить, вот, сбросить. Вызов сбросить. А я все. не знаю, чебе. Знаю, чебе. Это же русская Сейчас компания. покажем ему эту сцену. Посмотришь на... А? Прикольно. Mai zarază și omul, face și o frumoasă și măcăită, știi? Ты куда ты идешь? Как у меня... Взгляд из-за шерсти парки плюнь, ты дрянь.
Dar ce așa ai făcut? Nu, după așa mi-e vesel, mi-e frumos. Da, dar chestii prăjești și gata. Они хотят заставить нас задуматься, они хотят запугать нас. С самого начала игра обнаруживает скудость поэтического вдохновения. Простите меня, но это может быть наиболее поэтическим свидетельством того, что кино страшно отстает на полвека от всех остальных видов искусства. К тому же сюжет не обладает даже ценностью авангардного фильма, хотя все недостатки такового в нем и присутствуют. Я сделал кое-какие пометки, но не думаю, что они пригодятся вам. Спасибо. Для меня, впрочем, остается небольшой загадкой сам факт, что вы подумали обо мне в плане сотрудничества, которое, откровенно говоря, я не знаю, как можно осуществить. Нет, напротив, вы мне принесете огромную пользу. Видите ли, что касается фильма, именно этого фильма, я хочу снять его. Я отложил на 2 недели съемки только... Noi suntem la lucru acum. Voi veniți la noi la... Mie asta nu mai ajunge până în cap ceala, dați-i pași. Prinde omul! Asta încoace. Păi, bă, ne-a să filmează. Сорочи. Самая истина базарят нам. Я de cada mă jos. Maica Domnului! Maica Domnului! Și urmează și părinții ești răspunsul cu tăie. Tu scoală și ceas și voi ubire voi și. Și urmează. Ce-ți luate bolnavi ești voi? Cămuși. Eu ciorne bolezi, mă. Precum și noi iertăm greșelilor noștri și nu este să ne izbăvești și declar amin. Maica Domnului, ajută-te! Facem până asta. Jusălență! 55. O amantă, l-o pălit, l-o țâtul, l-o înșept. Da, îl cunoașteți pe dânsul? Eu să ieși la fată, nu sunt de aici, ea că sunt care aici, ea nu știu. Să chem pe, mă rog, mă mai filmați pe mine. Natasha, ia-mi în parte. Eu să ieși așa cu niște nebuni. Televizișa, adică loc. Bună ziua! Bună ziua! Nu vă speriați așa! Ei, nu mă filma cu așa... Dar stămați că nu vă speriați. Ei, da și ieși, ce-ți faci? Doamne ferește, dar parcă... Dar păi să mă filmezi, să mă arăți așa cu astea, viduista? Care vidu? Noi filmăm așa. Nu să filmăm eu la Dar și ocazie. Să vă întrebăm de ce s-a întâmplat în apartamentul 55. Dar eu singur nu știu, am auzit, dar de... Ce ați auzit? Eu i-am luat la mine din portofel și el mă nervează, mă. Pățește-te. A nostru portofel. A meu portofel. A nostru. La bani. Banii zic că i-ai luat?
ștrisurile de la cosmetice. Comunale cât avem? 1200. Cât? 1200. Cât? Действительно, какая проблема в нем есть? Он разный. Разные что имеете? Ну, разные сцены, разные планы, правильно? Это действительная проблема? Нет, не проблема, так, а ты к чему ведешь? Нет, а какая действительная проблема в нашем фильме, если она есть? Не знаю, я не вижу проблемы. Нет, нет проблемы. Нет. Может, она есть, я ее не вижу. Ну, скажем, тогда, ну, может быть, ее и нету, да, проблемы? Да. Но нам кажется, что ее есть. Хорошо, хорошо. И кажется, потому что сцены разные, и как-то не склеивается, да? Да. И мы думаем, что, наверное, музыка. А какую мы музыку можем использовать, да? Да. А я видел вот один фильм. Да. Да, попробуй как-то. Слушай, давай так. Давай так. Давай попробуем. И как хорошо мы говорим за кадром. Да. И как беспонтово вы говорите в кадре. Ну не очень беспонтово, но не так хорошо. Не так хорошо, как хотелось бы. Вот об этом я вам и говорю. Давай писать. Мне не очень нравится. Почему? Переход с одной сцены к другой сцене. Получается, как бы я понимаю, что мы где-то вот в этом выигрываем. Но вот именно этот самый переход, именно этих сцен, он не клеится. Здесь, или, по-моему, может быть, музыки не хватает, ты не думаешь так? Вот, мерси. Вот есть, короче, есть один фильм, да. И там американское футбольное поле, сцена такая, вот американское футбольное поле, идет парень, очень странно одетый, очень такой вот, ну, очень странно одетый. И он проходит через это пустое поле, и ты задаешь вопрос, как бы, почему парень по такой странно одетый идет по этому пустому полю, знаешь. И вот включается музыка такая героическая, что ты смотришь на него, ты начинаешь в него как будто верить, знаешь. Даже у меня сразу появилось такое, может он какой-то супергерой, но там вообще речь не идет о супергерое. И вот он идет такой идет такой, руку наверх, и все, и он пошел, понимаешь, вот как он идет, и все. И музыка там просто, ну, необходима была, знаешь, как будто вот если бы, ну, посмотрели, вот как у нас в фильме, без музыки это как бы вообще не было то же самое. А вот музыка, ну, очень хорошо. А как называется фильм? Я не могу вспомнить. Есть такой фильм, действительно. Есть такой фильм. И парень в конце понимает. Да, поднимает руку и все. Я его найду, я тебе принесу, покажу. Слушай, мне надо идти, уже поздно. Мне друг предложил работать в телевидении. В телевидении? Да. А что это сразу? Это такой странный, серьезно. То ты фильм снимаешь, то ты в телевидении идешь. Я думаю, тебе надо согласиться. Просто пойти хотя бы посмотреть, знаешь, для начала. Потому что это что же телевидение? Это опыт. Это опыт, да, как бы логично. Но другой вопрос, у тебя же телевизора дома нету, что вообще нужно. Что ты знаешь о телевидении? Знаешь, что надо знать, что на телевидении. Просто они сами не знают, что они там делают. Алекс. Мы не забыли про фильм? Какой? Ну, тот, который сухой. Да. Merg pedagogul. Mă rog. Ia la cafea. Da. Băiatul de care vă vorbeam, lăsați-l la o steacă. Hai, ieși.
La noi aici, la uzină. Sus la 2 ori. Aici, stai să deschidem numai. Uite la noi, uite la noi. Ce dormi aici, dragă? Mai du-te pe acasă. Dar ce să fac acasă? Sunt dedicată muncii. Hai, treci. Uite la noi, dedicată. Bun, Ion, da? Ciudat, parcă nu-ți stă numele ăsta, știi? Dacă aștept ceva la Artur, Leonard, ceva. Da, mi-au mai spus. Da, bun. Bine, Ion, zi tu, cum? Ai ceva experiență de editor? Ai lucrat, învățat, faci, cum? La televiziune n-am mai lucrat, dar sunt student la regie film și am mai făcut proprii lucrări, cunosc montajul. Da, mi-ai spus la film. Bine, ce să zic, ăsta e bordeiul nostru, asta ar fi masa ta de lucru. La noi cazuri sunt diferite, știi cum, vin editori poate mai slabi, așa, mai stângaci cumva, dar aici se învață, cresc, devin tot mai grei, mai important. Dar este și invers, că vin băieți mai puternici, așa, mai impunători, dar dacă nu li se potrivește, ia că și om care se trebuie. Ce am auzit? Am auzit că el a tăiat pe soțul ei, da, și s-a întâmplat în ăsta, nu știu, între dânsii. El mai avea o soție, s-a despărțit, dar nu s-a despărțit. El s-a dus la dânsul și jumătate de an au fost. Și pe urmă au venit vreo 2 ori și l-au prins cu alta. Și ei, dar l-au prins cu una care beș, o femeie imposibil de trăit și de uitat la dânsa. Și s-au apucat amândoi de băut și ei au fost vreo 2 ori și l-au prins cu dânsa. Și s-au gândit că nici ei, nici am vedere că nici ei, nici ei ca să fac ceva. Nu știu, vecinul a spus că au auzit stonuri așa un fel seara târziu, parcă și plâng, parcă plânge, parcă se nădușe, nu știu, dar o să mai mult nu au auzit nică, nu s-au certat înainte de asta, nu s-au auzit certuri, nu s-au auzit nică. Dar ei așa cum trăiau? Ei beau amândoi, se beau amândoi, se băteau amândoi, ei trăiau ca mâța cu câinele. Dar s-au luat chipurile din dragoste, să iubeau, să... Dau copii? N-au copii, au copii, iar copiii ei cu prima familie și el tot așa are 3 copii cu prima soție. Da. Dar e câți? Tot 3. Tot 3. Da. Îți mulțumesc frumos. Alte întrebări? Tactice. Sunt? Eu vă mulțumesc, vă doresc succes și obiectivitate. Nu o să fiți obiectiv, nu o să discutăm, mai ales cu public. Eu, răzăcerăvat să vă tupui. Și acum sloganul ăsta vă să spune ce gândești, nu apare. Ha? Unde e el? Unde și spune ce gândești? Ha? Ia că eu spun ce gândești, ce nu m-a arătat pe mine cum gândesc eu? Mafia în educatorii, mafia, jos cu mafia, vrem dreptate, vrem bani înapoi, mușiți din străinătate, hoților și tălharilor. Noi în Europa lucrăm, aici pe noi hoții fur la noi. Ne-e rușine că ne conduceți voi, tălharilor și hoților, ne-ați furat banii, făcuți pe străinătate. Jos mafia și tălhari. Și încă strigă ei, vor în Europa. Aici Europa faceți, aici Europa. Moarte la mafioși, moarte! Mafia, jos! Asta ne dreptate vrem. Vrem dreptate de la toate instanțele, că toți știu de durerea noastră, nimeni nu luați și măsuri că ne-ați furat banii și ați fost bandiți și tălhari și magari. Moldovii. Da, asta să ne spui de când vă țin minte din spital. De mic copil, de la 7 luni, în fiecare lună sunt prezent aici. Ce primești aici? Ce se face? Transfuzii de sânge, picurători, pastile. Tu știi care este? Ce boală Beta talasemia. Cunoști pe de rost această boală deja și tot? Ce știi? Ce ai?
este scade sângele. Te doare ceva atunci când, uite, îți vine ai necesitate? Obosele, dureri de ficat, așa câteodată. Te afectează la învățătură chestia asta? Da. De ce? Lipsesc foarte mult și orele care nu... Înainte să apară surioara mai mică, stăteam singură de la 7 ani. Dar acum când eu ziceam mamei că vreau foarte tare o surioară, ea mi-a împlinit dorința, dar când m-a aflat că o să fie tot așa. Mă simt mândră. Uite câte. Multă informație, se vorbește foarte mult și totuși deseori tinerii nu pot să-i dea informații. Deci noi vreau să spun că au dreptul să fie doar ca să se informeze. Cine tot prezervative poate da medicul de familie inclusiv, dacă nu vrea să vii la o clinică specializată. Medicul de familie care... În mare parte sunt angajați prin televiziuni, ceea ce strică un pic sau complică munca dumneavoastră de a face să gândească cinematografic, pentru că televiziunea are alt ritm de lucru. Da, de fapt, în școlile mari cinematografice nu se permite ca studenții în timpul procesului de învățământ să lucreze la televiziuni care au totul alte cerințe, au alți parametri de gândire, zicem. Dar, dat fiind situația care o avem noi acum, deci eu le mai permit să lucreze, dar întotdeauna le atrag atenția că acolo voi puteți să vă câștigați numai o bucată de pâine acum, dar a gândi cinematografic, a gândi sistematic, a gândi creativ, este... Și, repet, dacă ai o gândire cinematografică, dacă știi ce înseamnă cinematografia și televiziunea bună, în sensul bună, oriunde te-ai duce, poți să faci lucru bun. Două planuri lipite profesionist, unul de altul și de acum înseamnă ceva. Un racursiu, o imagine, mai puțin, mai mult elaborată, cu o lumină mai cinematografică. Nu pur și simplu lumină de serviciu, că să se vadă ochii și fața, dar o lumină expresivă, un racursiu expresiv, o pauză psihologică. Dacă vor apărea pe ecranul unui Ce? Văd cum să mă împart și eu. Păi spune ce ai nevoie. Spune ce ai nevoie. A, nu, eu mâine dimineață vreau să mă pun la medic. Da. Și cât am să mă rețin? Păi eu dimineață trebuie să mă duc la 8, trebuie să mă duc la niște analize la două policlinici diferite. Tu, caroci, când vrei să te pornești, mă suni și vezi dacă ești acasă și cum. Dar oricum până la 2 o să fie acasă. Da, cred că da. Ok? Все, давай. Dar pleci? A? Dar pleci? Da. Serios? Da. Bine. Îmi dai voie? Păi da, și am de ales. Corect. Eu nu-mi pus telecomanda. Ce? Telecomanda, zic, unde ai pus-o? Păi nu, vezi acolo după pernă, poate. După pernă? Care pernă?
Am găsit-o. Dar ce sunt astea? Ouă. Dar nu arată prea bine. Și contează cum arată ouăle ca ouăle. Păi da, mâncarea trebuie să aibă și aspect, nu? Uite, acum e mai bine. Nu știți. Bun, întâmplat în apartamentul 55 aici, jos. Dar de unde pot? Știu că eu dormeam în sala așa când... Da, ați auzit ce s-a întâmplat? Am auzit că au trecut polițiștii pe aici, dar și s-a întâmplat atunci de dimineață, ne-a spus alții. Ce v-a spus? Mi-a spus că a călătorit pe domnul de la 2-lea etaj. Dar în privința de ce și cum, nu pot să spun. Dar polițiștii au venit, v-au interogat? Nu, la noi nu a fost. Numai seara atunci, că se încheiera închis acolo ușa și au trecut pe aici sub sau la 3-lea etaj. Și mai mult nu știu nimic. De așa ceva și cum, nu tăiet, nu pot să spun. Dar îl cunoașteți pe domnul? Eu l-am văzut, dar de vorbă cu dânsul așa nu am stat. Dar pe soția lui, o știți? Nu. Eu numai cât am auzit că el lucrează în autobuz în parc, dar așa nu pot să spun unde și cum. Dar cum se înțelegeau ei așa? Se iubeau, lumea vorbește, știți că ei se iubeau. Măcar chiar au câteodată cinstiți, și nu se cuprindeau, se sărutau. Trăiau bine, se stimau unul pe altul, dar la și cum s-au trăit, eu nu pot să spun. Mulțumim. Și atunci spun și eu, vă mulțumesc. Dumneavoastră ce părere aveți despre protestul? Jos comuniștii! Am părere. Poate mergi spre Europa așa și mai bine. Pentru că cine susțineți? Bine, pe Timofte. Înțeles. Cum vă numiți? Nu știu. Bună ziua! Pe cine susțineți? De când eu susțin democrații. Toți ăștia care sunt pe piața cum aia, ăștia toți trebuie dus la Cita, la Omsk, la Cita, la Verhoiansk, acolo, un iarnă minus 55 de grade. Și credeți că ăștia trăiesc rău care se ieșiți în piață? Nu trăiesc rău. Numai ca să facă rău în țară, să fie destabilizare, iată și. Cum vă numiți? Doamna Maria. Mulțumesc. Cu el la noi bani. Я же вам объясняю, что сейчас, в данный момент, возбуждена процедура несостоятельности по предприятию, в которой вот эти вот граждане являются кредиторами. Где они сами должны, ну имею в виду, что они кредиторы, они сами определяются, они собираются, процесс, собрание у них там проходит, как кредиторы. Если у предприятия есть имущество определенное... Noi i-am dat bani, unde-s banii noștri? Dar unde-s banii noștri? Unde-s? Noi i-am dat 23.000 jumate. Răspunde-i și unde-s banii noștri? Ei să-i vide acum aia. Spune-i unde-i da banii? Banii noștri unde? Că nu te ușide. Că de unde-s banii noștri? Spune-i banii noștri. Tot spune-i banii noștri. Hai să fii știu. Unde-s banii? Ăsta stai director cu banii noștri. Spune unde-s banii noștri. Aici stai. Veniți încoace să-i dăm o mardeală aici. Veniți încoace. Așa stai aici. Для чего вы это устроили вообще? Для чего это? Мы не устроили. Unde-s banii noștri? Noi am dat câte 50.000. Liniștiți-vă. Ești să răspunde la toate întrebările, că n-ai decât să-mi dai bani. Unde-s banii noștri care i-am muncit din străinătate? Da. Для чего это нужно было? Unde-s banii noștri? Ți-ai făcut fișori directori cu banii noștri și a noastră lucrează și cine din străinătate? Care el umblă pe la băi, pe la... Nu, aici. Aici stai și răspunde. Răspunde la întrebări. Ești răspunde la întrebări și banii vrem, că noi am mușit, ați verificat prin străinătate ce-am făcut banii. Animalule! Женщина, Блядь. что с тобой, успокойся. Eu asta la cătă în Italia și-am făcut banii să mi dai. Человек, что ли? 30.000 euro. 30.000 euro. Liniște.
Так а в каком это году? Вы как знаете, в каком? În 12. În anul 12, da. Iată-l. Uite, baronul, cum șede. Da, uite cum trăiește și noi plângem. Pe drumuri eu n-am nici o capică de pâine. Mă lăsa fără nici o capică de pâine. Și el uite cum umblă. Suntem în centrul orașului, deja și pe dânsul, și dacă ați vrut și eu și pe dânsul. Eu am lucrat 42 de ani și eu primesc 700 de lei. Cum să eu să mă răzbresc cu dânsul când el primește milioane? Milioane primește de la tot câte are el aici ea. Și el nu vrea să dea banii noștri. Не permiteți noi să verificăm cum o exploatați noi. Mulțumim. Facem instruire în toate gospodăriile, în fiecare casă intrăm pentru respectarea regulilor de apărare împotriva incendiilor. O să vă dăm careva instrucțiuni pentru neadmiterea izbucnirii incendiului pe viitor. Din start noi o să vă facem careva obiecții privitor la gura sobei. Nu aveți placa de len. Trebuie să puneți o placă de metal în fața ușiței. Asta punem, eu pun, când trebuie, încă nu trebuie. Dar tabla asta e deteriorată, plita asta la dumneavoastră. Ar fi cazul să o substituiți, să o înlocuiți cu alta. Are crăpături, nu vă temeți că tot fumul iese pe acolo. Cu lemne nu mă tem eu, că eu nu fac așa, eu focul și știi și așa că... Păi oricum, dumneavoastră sunteți în vârstă și oricum trebuie să aveți grijă de siguranța vieții. Dacă nu avem și, eu din pensie trăiesc am 800 de ruble pensie și acum și eu trăiesc, dracu. Un alt moment este că toate materialele astea, stofa asta, țesătura, ar fi cazul să o îndepărtați de la plită, că aici se degajă o temperatură înaltă. Aici e actul, vedeți? Are. Vedeți, se lipește. Are asta să nu e foc. Nu vă temeți de incendii, da? Da. Chiar dacă aveți probleme, credeți că nu o să aveți probleme? Ei, Doamne ferește, niciodată. Ea că eu am o grămadă de ani când trăiesc aici. Și n-ați avut niciodată incendiu? Nu. Dar ce știți de dumneavoastră? Cum trebuie să fie soba ca să nu aveți incendiu? Nu, e normal în soba. Da. Nu vă ies fum? Nu. Dar care sunt orbele de securitate? Le cunoașteți? Ca să nu aveți incendiu? N-am mică, eu protiv mică. Dar când iarna vine, cum vă pregătiți ca să nu se aprinde de la plita asta? Cum vă pregătiți? Cum să aprinde? Eu mă uit după plită, cum? Cât faceți? Dar cum poți? Da, da, конечно, dar ce poți face? Dar pe timp de noapte stângeți focul? Pe timp de noapte focul stângeți? Focul stânge că el singur. El e cu lemne. Ar fi cazul pe timp de noapte să nu lăsați focul să arde în sobă. Dar nu să ardă focul în sobă, că el lemne amune, e pus amănos, băi băieți, și parcă sunteți voi de unde sunteți? Sunteți din la țară și... Câți ani are soba dumneavoastră? Câți ani are? 10 ani. Și lucrează fără probleme? Bun, mulțumesc. Dar în fiecare an... Nu mă sau și pune în trăsa. Ia că asta e главное. Păi da, aduci o mașină de lemn, dar nu mă întrebați de sobă numai. Dar faceți curățenie. Facem curățenie, ea nu trebuie așa sobă curățenie. E scurăț singură. Canalul de evacuare a fumului, de ce nu și-au curățit? Tot părea că spună, a, vine o mașină de lemne, că noi portați nici că n-ai mai dragă ciotii. Noada e lemne sau și pune foc, dar acasă că e greu, că n-ai și pune foc. Dar nu de sobă. Păi asistența socială cred că primăria... Vino ofer? Ofer vinul asta? Vinul vă ofer? Vinul încă nu ofer. Nu ofer? Nu. E torbă? Trebuie să șearbă încă. Da.
Potrivit sătenilor, în urmă cu câteva zile, cei doi s-au certat. Ieri însă fata n-a mai suportat supărarea și a decis să-și pună capăt zilelor. Tânăra a pândit momentul până concubinul său și părinții acestuia au plecat pe deal să culeagă struguri. A luat arma iubitului și și-a tras un glonte în abdomen. Împușcătura, dar și țipetele de durere ale fetei au alertat vecinii, care au chemat imediat poliția. Ioan? Da. Uite că am găsit ceva interesant. Ce găsit? Am găsit o supă de legume, fasole, parcă interesantă. Italianski овощной суп. Minestrone. Uite că are și morcov, roșii, fasole. Eu cred că e interesant așa. Poate o facem? Facem. Facem? Da. Ok. Tumascul. Da? Da. Ceapă. Usturoi. Selderei. Ce înseamnă selderei? Cred că e pătrunjel, nu? Pătrunjel, eu cred că e petrușca rusă. Poate e și una, poate sinonime, poate... Ce fel de sinonime? Asta e alt ingredient. Cumpărați și nici nu știi ce cumperi. Fără... O să primească, dar cum ai să o faci, așa ai să o mănânci. Fără. Da. Vreau să vă întreb dacă ați auzit despre fata care s-a împușcat ieri. Da, dar nu vreau să înțeleg. Păi, dar n-ați văzut, dar ați auzit. Dar nu fugiți așa. Spuneți, ați auzit de fata care s-a împușcat ieri? Eu n-am fost acasă. Dar ați auzit de caz? N-am auzit nimic, eu nu știu nimic. Dar ați auzit ce s-a întâmplat? Da, eu noaptea am venit și n-am auzit nimic, nu știu. Dar o cunoașteți pe fată? Ei, pe fată a fost aici, o cunosc, dar eu nu știu nimic. Dar nu știți la ce s-a împușcat ea? Da, eu de unde știu. Și sunt într-o casă cu dânsele. Dar ce credeți în general despre asta? Că o fată se împușcă din cauza la o ceartă cu soțul? Da, eu sunt bătrână, eu n-am nică cu dânsele, nici nu știu, nici... Am înțeles și credeți în general de caz? Da, eu nică nu știu. Am înțeles. Nu știu eu. Împușcat ea? Unde? Acolo. Da, ieri s-a împușcat. Ați auzit? N-am auzit încă. Овощного бульона, пучок свежей зелени. Tot cu cuțitul. А, cuțitul? Credem că este ceva special. Serios? Așa. Ia da eu. Și după asta tai. Aceea e cu diavolul. Ei pederește-se, vor să ne bagă nouă în Sodoma. De aceea din Uniunea, așa zis, europeană. Pederește. Sodoma. Dumneavoastră cu cine susțineți? Cum? Ce să spun eu? Eu plâng. E o zi de traur, de doliu pentru neamul nostru. Se hotărăște soarta umanității aici la noi în Moldova. Lupta se duce cu diavolul. Asta nu mai este ieșirea prin Hojaca și toate popoarele astea care acceptă homosexualismul, Dumnezeu nu iartă. Și ieșirii nu e înapoi, nu este ieșire. Drapelul roșu, așa a fost la Ștefan. Drapelul roșu a fost. Ștefan cel Mare cu noi. Ștefan cel Mare cu noi. Cu noi Ștefan cel Mare, vă spun eu, și Dumnezeu e cu noi. Dar acolo e satana. NATO e satana. Aduce usturoiul? Da. Nu-i România, nu-i Germania, nu-i Franța, nu-i Europa. Noi aici suntem Europa, acolo nu-i Europa. E NATO, satana, care e cu islamul și cu tot, acolo e trădare. Noi ne salvăm Moldova, ne salvăm toată Europa și civilizația. Dumneavoastră țineți comuniști sau democrații? Nu cu comuniști, ăștia nu sunt comuniști. Eu sunt anticomunist. Eu sunt anticomunist. Dar ăștia nu. Ceaușescu a fost împușcat, nu că era comunist, dar fiindcă a fost patriot român. Ei îl atacă, vreți că să știe lumea, eu sunt anticomunist, cel mai anticomunist sunt eu. Eu sunt anticomunist, dar eu sunt cu ăștia, fiindcă ăștia sunt oameni rătăciți, ei nu știu.
Ei sunt acum, spune că Moldova, Ștefan cel Mare, Ștefan cel Mare n-a fost comunist, nici democrat. Deci cine cu Ștefan cel Mare, acela nu-i comunist. Dar eu sunt anticomunist, să știți, nu asta. Dar pe Voroni îl respect ca om de stat, ca om politic, nu ca comunist, nu. Cum vă numiți? Domnul Andrei. Și mai cum? Andrei Sofone. Vă mulțumim. Când ați văzut? Astăzi, când m-am ridicat. Dimineața. Am văzut mulți oameni, mai mulți la mesafori. Nu știu. Расскажите про случаи, которые... Девушка, я на работе была, сегодня были. Я не знаю, как что случилось, честно. А вы их знаете? Нет, честно. Даже человека не знаете? Не общался с ними. Не общались, но видели вы так? Очень редко, потому что я с утра до вечера на работе. Mai tai un pic. Da, e ok. N-am înțeles. Adică trebuie 20 de minute de fiert asta ce-ai făcut, omul, sau... Asta trebuia de călit, doar de prăjit și acum... Și acum fierb fasolele în care adăugăm tot asta. Nu suntem de la televiziune, vrem doar să te întrebăm ce s-a întâmplat. Vrei să ne spui ce s-a întâmplat? Îți pare rău pentru ce ai făcut? Nu să mai faci așa niciodată, nu? A fost din cauza unei cerți cu soțul. Dar alți locatari ce spun din bloc? Cel mai strașnic este pentru noi, fiindcă avem copii mici. Eșlanți care sunt mai mari de comaturi nu suferă atât de mult cum suferim noi copiii mici, fiindcă permanent cu tuse, cu răceală, asta e problema cea mai gravă. Vă este frig sau nu în grupă când stați în... Mie nu ne frig. Mie nu ne frig. Mie tot nu ne frig. Dar înăuntru în grupă... Mie tot nu ne frig. Și eu. Și mie. În grupă nu. Mie tot nu ne frig. Dar înăuntru acolo, în grădiniță, vă este frig sau nu? Nu. Eu dorm în brațe. O clipă. Ești răbdător. Eu dorm îmbrăcat în pijamă. Și încă câteodată dimineața când este dimineața apă sunt somnoros. Dar la grădiniță cum dormi tu la nează? La grădiniță dorm la grădiniță eu dorm în maletă și în ștrampi. Și în pijamă. Și pentru că este frig și dorm și în plied, și în păr, și în plapumă. Unde este mai frig? La grădiniță sau acasă? La grădiniță. Cum te cheamă? Mihai.
Zeci de camioane sunt... Zeci de camioane sunt blocate aici, în vama Leușeni-Albița. Șoferii spun că mașinile transportă marfă și nu se pot întoarce din drum. Astfel vor fi nevoiți să aștepte aici până când circulația va fi reluată. Încă o dată. Nu se pot întoarce din drum. Zeci de camioane sunt blocate aici. Stai că mi-e fulgă în ochi. Laurență și de frig. Nu-ți strâmba. Serios, serios. Zeci de camioane sunt blocate aici, în vama Leușeni-Albița. Șoferii spun că mașinile transportă marfă și nu se pot întoarce din drum. Astfel, ei vor fi nevoiți să aștepte aici până când circulația va fi reluată. Încă o dată, ultima dată, care ultima dată. Zeci de camioane sunt blocate aici, în vama Leușeni-Albița. Șoferii spun că mașinile transportă marfă și nu se pot întoarce din drum. Astfel, ei vor fi nevoiți să aștepte până când circulația va fi reluată. Încă o dată? Stai leac. Așa. Zeci de camioane sunt blocate aici, în vama Leușeni-Albița. Ultima dată ne-a înghețat limba în gură. Hai. Zeci de camioane sunt blocate aici, în vama Leușeni-Albița. Șoferii spun că mașinile transportă marfă și de... Mai rapid, odată și se... Ultima dată, căruci. Zeci de camioane sunt blocate aici, în vama Leușeni... Laurență, Diango. Что же случилось в 55-й квартире, если слышали? Про Лену и Валеру? Я извиняюсь сейчас. Да, у нас вообще бардак. Что у вас? Бардак делают. Это вы зашли еще чисто на такой бардак. Я тоже сейчас написала в МВД о том, что здесь происходит, потому что это уже терпеть невозможно. Курят по коридору. Постоянно эти сигары вот там вот. Вечером нельзя зайти в комнату, это же все. А тогда что случилось в день убийства? А тогда, сейчас я вам скажу, я не знаю именно в этот день. Валеру я знаю, сколько я живу, 10 лет здесь. Постоянно пьяный. Постоянно у него были друзья такие же алкоголики, как и он. Он мне делал крышу. Обманул меня на 400 лей. Я ему сказала: Валера, верни мне долг, я на пенсии.
у меня 780 лей пенсия, верни мне, пожалуйста. Это для меня деньги большие. А я не работаю, на что я должен жить? Извини, пожалуйста, иди работай. Что значит ты? Я не понимаю, куда полиция смотрела, что человек не работает, ничем не занимается, на что живет. Потом вдруг я узнала, что он с этой Аленой стал жить. Ну, первое время она говорит, Лариса Григорьевна, было нормально. А она не пила? Нет, она не пила, извините, я кушаю. Вот. Потом как-то она говорит, а что вы с Валерой не здороваете? Я ей сказала, он мне делал шифер, надул, я извиняюсь, на 400 лей. Это же деньги для меня. В конце концов получилось так, что я с ней поговорила, и прошло что-то месяц, 2 или 3. Я вижу, что она изменилась полностью. Ходит грустная. Я говорю, Алена, что случилось? Ты была веселая, такая жизнерадостная. Почему? Что случилось, что ты ходишь вот сейчас, как, извините за выражение, тебя побили собаки? Она говорит, я не знаю, что мне делать. Хочу уйти, мне некуда уйти. Он издевается надо мной. Издевается как? Ну, я как-то она пригласила к себе. Я зашла еще, думаю, может, он будет дома. И еще раз скажу, пусть вернет деньги. Он зашел, сварила, они на плитке, у них большие долги за коммунальные, они ни за что не платят, понимаете? Что сварила, вот видишь, я друзей привел, корми, откуда хочешь бери, корми, начал швырять, кидать, я увидела это все, я испугалась. Я давно такого не видела, чтобы вообще в семье было. И потом, когда уже после этого там они разбирались, я ушла, я ей встретила, говорю, Алена, как ты терпишь это все? Она говорит, мне некуда идти. Вот я и терплю. А потом уже, когда я вот на днях услышала, что здесь она его типа порезала, все, я говорю, не может быть. Я и сейчас не верю, что она могла это сделать. И никогда не поверю. Она спокойная такая была, уравновешенная, терпеливая. Ну, из тех нормальных женщин, которые, если бы имела семью, она для семьи, понимаете. Спокойный человек, уравновешенный. А пьяная я ее, чтобы была сильно пьяной, никогда не видела. Если даже она немножко и права видела, он заставлял ее пить или приходили, естественно, они давали за компанию, там все, что она готовила еду. Он никогда не спрашивал, откуда берет, что. Она мне говорила, он приходит, дай мне кушать, и все, дай мне на расходы, дай мне это. А сколько они жили, сколько лет? Они хорошо жили, лет 6 примерно, так, 7. Постоянно так ругались? Постоянно, это была система. Это была система. Скажите, пожалуйста, вы мне оставите свой телефон, куда вам можно обратиться? Чем ви строги? Spune. Eu am aflat filmul meu de licență și eu am nevoie de ajutorul tău, aș vrea ca tu să joci într-o scenă. Scena nu-i grea. Tu trebuie să stai cu un tip la o măsuță și să schimbi vreo două fraze. Numai că sunt vreo două înjurături acolo. Unde lucrezi, mă? La radio. Am cum pizda mă să-ți închipui tu că eu am să ies și am să jur într-un film? Păi, filmul nu o să apară nicăieri. Filmul o să fie doar la Academie, o să fie într-un notă și astea. Ion, nu mă fute pe mine cu așa căcată. Te zic filmul o să apară numai la Academie și el, blea, apare pe YouTube. Dar dacă îl vede șefa mea, blea, îl vede cineva de la lucru, îl văd părinții mei, n-acum îmi trebuie să apară în film unde stau, blea, și în jur. A? Eu cred că în film nu trebuie să fii mater. Eu cred că în film, da, chiar. Rabele.
Eu cred că în film nu stai leacă. Ia uzi. Eu cred că în genere se poate de făcut filme fără înjurături. Tu nu vrei să faci un film fără înjurături, drug, pistrug, bled, cum îi cheamă, poiată, să pui o notă normală, fără înjurături, fără să tu vrei, bled, de artă contemporană în film. Ție să-ți trebuie maturi, caturi, nu te supăra. Dacă scoți înjurăturile, nici o problemă. Scuză-mi că te-am luat așa. Dar eu am imagine în pula mea, nu pot să-mi fut imagine așa. Și unde-i mâncarea? Păi, nu și-o fac. Ce înseamnă nu și-o faci? Unde să pastele, boloneze, promise? Mi-e foame. Unde-i mâncarea? Лен, tu mă auzi? Len, de care macaroni, Len? A? De care? Cât de mult înseamnă o idee într-un film? Dar care a fost ideea în general? Care a fost ideea? Ce spun actorii și regizorii? Pentru ca să putem face o comparație. Te rog să-ți prezinți echipa cu care ai venit astăzi la noi în studio. Am venit cu Sergiu Terente, actorul. Mariana Donce este prietena mea, persoana care mă susține în toate lucrările, operele mele. Și Alex Lopotan este un coleg, un prieten, coleg de la Academie, învață la operatorie. Vă atenționăm că acest program nu este recomandat spre vizionare persoanelor care nu au atins vârsta de 16 ani. Deci asta a fost partea umoristică, reacția lui Ronin când a început să înjure. Noi, practic, asta este o reacție de protecție. Asta și-am vrut să întreb. Ne place nouă ca popor să râdem la înjurături, nu reușim să găsim niște glume din astea mai boalate. Deci filmul nu trebuie să fie renumit prin asta că întrânsul să zice de 20... Câte minute ziceți voi? Da, câte minute se înjură? Da. Vreun minut 20. 1 minut 20. Hai să fim serioși. Deci, voi ați putut să faceți fără asta. Deci asta este o chestie care, eu zic, eu nu sunt puristă, dar asta este o chestie absolut în plus, care nu servește la nimic. Eu să înțeleg că nu v-a plăcut filmul. Păi știți dumneavoastră, ce înseamnă mi-a plăcut, nu mi-a plăcut. La Academia de Arte, deci unde studenții se află ca într-o pepenieră, da? Noi încercăm într-adevăr să le dăm niște cunoștințe în arta cinematografică. Oricum eu simt responsabilitatea pentru ce fel de om o să fie el în continuare, în viața de toate zilele. O să fie el acela care o să, într-adevăr, o să gândească ce se întâmplă cu această lume. De unde apar ideile? Adică din ce? Din ce vezi viața? De toate zilele. Și de acum metodele, da? De exprimare cinematografică, aici apare genul, dar ce gen, într-adevăr, aici? Să râzi sau să plângi? Ce gen este filmul ăsta? Comedie? Dramă? Deci ei au reacționat, pentru că așa suntem noi moldoveni. Și ceea ce s-a întâmplat acolo, spunea domnul Prodan, probleme, da, într-adevăr, totul este... Cu ce sunt mai bune știrile pe care noi le vedem? Da, dar cu nimic, absolut. Și acolo tot nu se trag concluzii. Voilà. Eu vorbesc că fac studii, eu sunt la anul 3, director de imagini, că e operator. Și mie îmi place că cum el a văzut este filmul, mie îmi place dinamica care acolo a apărut, mie îmi place că sunt niște momente când tu nu înțelegi ea a murit sau ce s-a întâmplat cu ea și după asta iarăși ea intră și
La noi eu n-am văzut încă la oameni așa o scenă, așa o dinamică, așa o dramă și mie îmi place și ironie. Asta mie tare îmi place. Eu niciodată n-am plâns și n-am speriat. Eu am vrut să râd, asta e emoție care, wow, dar cum așa, de ce el așa face? Și asta e și interesant. Când om gândește altfel, el începe să face ceva nou. Mi-a plăcut că o idee bună a generat atâtea discuții controversate. Idei bune să aveți, noapte bună! Faci așa chestii. Ei, dar și tu crezi că n-ai nici vreau să știi? Da, lucruri serioase vă ocupați. Cum îți merge cu filmul de legență? Aproape gata, numai că... Ți-ai filmat toate scenele? Dar eu la final acolo parcă nu se primești, nu știu cum să-l închei. Așa o leacă e... straniu. Nu pot să-ți explic. Știi, îmi pare că am ceva să-ți arăt. Ceva care o să te ajute cu filmul tău, da. Ja, da ist ein Rühr. Ja, ist gut. Ja, ist gut. Haideți! Will you stand above me? Look my